Hei și salut și bine v-am regăsit la un nou episod, primul meu episod de pe acest canal. Să nu uitați să vă abonați la acest canal și sperăm să ne aducem forță, să ne adunăm mulți pe această comunitate. Și acum o să mă duc să mă culc și o să aduc niște torțe să facem lumină. Vreau să zic ceva, să mi-aduce aminte de o muzică. Așa, să ne luăm și noi copyright după aia, Doamne fere. Cum zic ăștia, Doamne fere. Bun. Cum mergem la căsuța noastră. Deci asta, să vă explic, asta e făcută de mai mult timp. Deci vă arăt, eu nu vă mint. Eu n-am... Deci eu las că o să vă arăt eu. Eu cu mâinile mele am săpat în pământ, adică am minat o grămadă. Uite acolo diamantele. Ia boi. Așa. Avem tot în forță, avem o grămadă de diamante, cel mai norocos. Avem toate itemele posibile. O să mai vreau să fac ceva. O să trebuiască să iau pe domnul nisip și un domn cărbune ca să facem niște geamuri. Așa, și am zis că am venit după torțane. No. Acum punem aici jos. L-a făcut torțele, ăsta geamurile, ca să-mi fac aici mai multe, că pun aici pac-țac, să mai fac așa, pac-țac, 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 să-mi fac mai mult, că am avut un cal în casă. Și ne băgăm aici, băgăm bum, bum și când venim sperăm să fie și gata acolo. Și după aia o să venim, o să facem și drum. Acestea sunt caii mei care deocamdată preventiv stau aici. Dar o să le fac eu un graj super șmecher. Aici sunt văcuțele mele care am puține, am și un câine. Îl cheamă nu știu cum. Să-mi scrieți în comentarii cum vreți să-l cheme pe câinele ăla. M-am gândit să-l cheme Puturila, că e puturos. Adică puturos în sensul că eu nu prea-l folosesc, adică nu-l iau cu mine, că după aia prost să se pierde. Am avut 2, dar unul s-a pierdut, dar lenește era. Mergea câțiva pași, se oprea, mergea câțiva pași, se oprea, nu știu, n-au toate șuruburile. Bum, bum. Așa să luminăm și noi căsuța noastră. Cea șmecheră. Bum. O să punem lumină și în beci. Punem și aici unde o să avem cultură. Da? O să fac aici așa, bum, mai multe. Deci o să pun apă. O să pun apă, uite aici. Și să ap gropile. După aia o să fac și una aici. Bum. Bine că mi-am amintit. Bum, bum. Nu știu unde să mai pun. Pun și 2 pe aici. Să fie luminat. Ia, boi. Bum. Stai, bă, Doamne ferește. Așa. Bă, și trebuie să mergem și noi la ferma noastră de morcovi ca să o luăm de acolo, că nu o să mai fie fermă. Fermă de morcoviori, am o grămadă de semiori morcoviață. Am o grămadă de morcovi. Da, n-am reușit să pun eu lumina cum vreau eu, dar în fine. Fine, haba. Da, mai punem și aici pe sus, că să nu punem pe jos. What the fuck, trebuie cineva pe mine. Da, așa să nu fie așa, bun.
Deci, în mare parte, e iluminat, numai că nu. Mie îmi place să fie lumină. Îmi place luminiță. Crezui că m-a închis mama. Am crezut că m-am închis în casă singur. Acum, hai să vă arăt că eu tot ce zic, eu nu mint. Trebuie să luăm mini-trenulețul ăsta care nici nu merge. Ce șance merge, degeaba mi-a și pus. I-am pus și eu aici niște scăriță, de ce nu? Odată când mi-e lene să mai dau, decât să țin apăsatul meu, mai bine pun la până aici duce. Uite aici vine jos, bom, ia uite aici, bă, 300, tată. Uite aici, morcov la tata. Uite. Și am aici nimic. Trebuie neapărat să-mi iau ăștia de aici. Aici o să fie închis. Așa, bun. Sara, morcov, toate căcaturile astea. Doamne. Bum. Și ce o să facem aici? O să ne adunăm toți morcovii. Iuhu. Deci dacă o să adunăm foarte multe stecuri de morcov, să mă jur eu că îmi fac acolo dita mai fermă eu. Mă duc pe viața mea. Îmi fac dita mai fermă eu. Eu mai interesează dacă calc aici, că bă, pești ăștia, nu știu cum să iau. Că pot să duc la mine ca să-mi fac și eu acolo cu niște peștani, niște șmecherani, ăștia de peștani. Aici, dacă pui deja, cresc. Păi deja nu a crescut? Doamne, și de când n-am mai fost cu ferma asta? Și mă, morcovi. E să iau și ăștia, păcat de ele. Rămân aici pe degeaba, oricum. Și trestia asta, adică de fapt n-am ce face cu ea, dar în fine. O las aici. Aici a făcut copaci, bă, uite ce copaci plantați aici, nici nu știam de ăștia. Să mă bată Dumnezeu dacă știam de ăștia. O să filmăm doar 10 minute. Că, nu știu, mie mi se pare că e un pic așa mai lung, dar o să le mai lungim. Acum scrieți în comentarii ce mai vreți să fac încă o mapă de survival sau scrieți în comentarii. O să vă dau și inima. Fac ce vreți pe acest șambun. Ce vreau să fac? Ia să mă uimesc. Oi de capul meu, bă! 4 stecuri de morcov, dar am mai avut un stec acolo. 3 stecuri, bă, e bine. Mai am găină ăștia aici. Mai am o găină. Că acum nu mai am nicio găină. Hai să distrug tot, că aici am avut o fermă. Uite și acolo ferma aia, trebuie să neapărat să o distrug. Neapărat trebuie să o distrug. Că să-mi pun și eu acolo să-mi pun mai aproape de ce pana mea, să-mi pun la 100 de kilometri. Cred că o să mă lungească acest videoclip cu câteva minute. Nu știu. Habar n-am. Gata. Cum vrem. O să coleg ăștia. Bum. Bă, aici mi-am făcut o fermă cam mare. Nu știu, mi se pare că e mare. Am rupt un din ăla. Am rupt
Ce? What? Nu mai am loc. Bă, doamne. Mamă, ce să fac? Așa. Nu știu, bă, făcut așa de mult? Bă, s-ar putea că... Totuși, în fine, e o recoltă mare. Ce vrei, oaie? N-am ce să dau. Ce vrei? Ce vrei de la viața mea? Du-te, fă da, Cilianu. Da. Ia uite, nu mai am loc. Doamne, ce să fac, bă, că mie îmi trebuie semințele astea. Să fac o groapă, cred că mai mare. Black. Gata. Trebuie semințele. Cum zice Dorian, ciocănim spre... Habar n-am. Ciocănim spre Căsușor. Mergem la Coli... Bă, mergem. Bă, am pat, trebuie să mă duc acolo să-mi pun la căsuță. Da, și-mi pun și ăștia, la agricultură. O să mulțesc și vacile alea care le-am acolo. Uite ce frumos! Uite-mă, acum am ceva boss. Părți. Mama, ce m-am lovit. M-am bușit de ceva. Și zic părți. Oh, ce mă doare. Mama. Aoleu. Bă, a trecut 12 minute. O să fie de 15 minute, cred. Un sfert de oră. O să pun în locul ăsta. Să vedem ce tărășul să le pun aici. Bum. Și bum și aici bum. Deci am aici. Am toată averia mea aici. Aproape. Morcovi. Bun. Ouă. Pun tot. Papa. Și o să las și un crafting table aici, dacă tot așa, de ce nu? O să las aici și bețele astea și tecul ăsta de bețe. O să trebuiască să fac ăla. Bă, am și lopată! Bă, habar n-aveam că am și lopată. Să mor eu, da. Nu, bun. O să-l punem aici. În fine. Aceeași chestie rămă. Să-l pun aici. Bă. Să-mi iau ăsta. Bun. Mă duc să mă culc Căceanu. Bun. Mă duc să iau geamurile și... O să mă duc să iau geamurile și după aia o să oprim acest vlog. Mai am puțin și trebuie să închid că pentru primul episod nu știu ce să zic. E cam lung la Dar dacă vă place, nu uitați de mine și așa, mai abonați-vă și voi. Îmi zic și eu. Dați acolo și apăsați cloțopelul cum filme. Și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Vă
pup și ne vedem data viitoare. La revedere!